India, țara cu peste 1 miliard de suflete, un loc unde se nasc zilnic mai mulți copii decât în orice alt colț al lumii. Un loc unde viața pulsează la fiecare colț de stradă, dar și un loc unde viața uneori e tratată cu nepăsare. Aici, în inima statului Madhya Pradesh, se află districtul Chindwara, un oraș care, privit de la distanță, nu pare diferit de alte zeci de orașe indiene. Piețe pline, străzi prăfuite, mirosuri de condimente și sunete de temple. Dar, dincolo de agitația zilnică, Chindwara avea să devină într-o zi de iulie 2025 scena unei tragedii care va marca India întreagă. Un copil, un bebeluș, abia venit pe lume, un suflet pur, fără nume, fără apărare, abandonat la gunoi, lăsat să lupte cu străzile și cu instinctele animalelor și pierdut în doar câteva clipe. Această poveste nu este doar despre un caz izolat, nu este doar despre un copil sau o mamă, este despre o societate întreagă, despre cum cultura, rușinea și lipsa de sprijin pot ucide și despre cum fiecare tragedie de acest fel ridică aceeași întrebare: cine este cu adevărat vinovat? În India, nașterea unui copil ar trebui să fie un moment de bucurie, un nou început, o speranță. Și totuși, pentru mii de femei, nașterea este începutul fricii. Frica de a fi judecate, frica de a fi alungate, frica de a fi părăsite de familie. Iar pentru unii copii, nașterea este paradoxal și începutul sfârșitului. În ultimul deceniu, sute de cazuri de abandon infantil au fost raportate anual, iar specialiștii spun că numărul real ar putea fi mult mai mare. Copii găsiți în tomberoane, copii lăsați pe străzi, copii abandonați lângă temple, sperând că cineva îi va lua în grijă. Uneori acești copii au noroc, alteori nu. India are milioane de câini comunitari. Sunt parte din peisaj, parte din viața străzii, unii prietenoși, alții agresivi. Pentru mulți localnici sunt doar un fundal permanent. Dar în povestea noastră, acești câini vor deveni personaje tragice, instrumente ale unui destin crud, dar și simbol al unei realități ascunse, că societatea însăși a creat condițiile în care tragedia era inevitabilă. Când imaginile au apărut online, India întreagă a amuțit. Un copil devorat de câini. Un copil abandonat de propria mamă. Și, dincolo de groază, aceeași întrebare: cum este posibil așa ceva? Acest documentar încearcă să răspundă, nu doar să povestească ce s-a întâmplat într-o zi de iulie, ci să exploreze cauzele profunde. Cine era mama copilului și de ce a ales să-l abandoneze? Ce presiuni sociale și culturale au împins-o către această decizie? Care este adevărata amploare a abandonului infantil în India? Și mai ales, ce soluții există pentru a opri astfel de tragedii? Aceasta este povestea copilului uitat din Chindwara. O poveste de 60 de minute despre viață, moarte și responsabilitate colectivă. Un documentar despre indiferență, dar și despre speranță, pentru că fiecare copil contează și fiecare viață pierdută ne privește pe toți. Descoperirea cazului. Era dimineața unei zile de iulie în anul 2025. Orașul Chindwara, la fel ca de obicei, se trezea încet. Comercianții își pregăteau tarabele, femeile se grăbeau către piețe, iar copiii alergau desculți pe străzile prăfuite. În acel haos organizat, nimeni nu știa că o tragedie se consumase deja, în liniște, cu doar câteva ore înainte. Pe o stradă laterală, departe de piețele aglomerate, un grup de câini comunitari se adunaseră în jurul unui obiect misterios. Unul lătra, altul mârâia, ceilalți trăgeau de el ca și cum ar fi descoperit o pradă. La început trecătorii nu au dat importanță. În India, câinii sunt mereu pe străzi, scurmând în gunoaie, luptând pentru resturile de mâncare. Dar în acea zi, ceva era diferit. O femeie din cartier, venind de la templu, a observat scena. La început a crezut că animalele se luptă pentru un sac de orez, dar apropiindu-se, a simțit un fior rece străbătându-i coloana. În fața ochilor ei, printre colții câinilor, se zărea ceva ce n-ar fi trebuit să existe acolo. Un braț minuscul, o mână mică, era un copil. Țipătul ei a răsunat pe stradă, adunând în câteva secunde oameni din jur. Unii au fugit, alții au încercat să alunge câinii.
Scena era de neimaginat. Un bebeluș de câteva zile sfâșiat de animale în mijlocul drumului. Un copil care ar fi trebuit să fie ținut la piept, legănat, iubit, dar care în schimb fusese lăsat singur, între gunoaie și fiare. În câteva minute strada s-a umplut de martori. Unii plângeau, alții înjurau, alții priveau neputincioși. Un bărbat a ridicat copilul și l-a învelit într-o bucată de pânză, dar era prea târziu. Micile bătăi de inimă se opriseră pentru totdeauna. Imaginile au început să circule pe rețelele sociale. Un copil devorat de câini. Titlurile șocante au explodat pe ecranele telefoanelor. În câteva ore, cazul a ajuns în presa locală. Și, în mai puțin de o zi, întreaga Indie vorbea despre tragedia din Hindwara. Pentru localnici, șocul era imens. Câinii fuseseră mereu acolo, dar niciodată nu mai apăruse un caz atât de brutal. Pentru autorități însă, șocul era dublu. Nu doar cruzimea imaginii, ci și întrebarea care urma inevitabil. Cum a ajuns un copil pe stradă, abandonat în primele ore de viață? Poliția a ajuns rapid. Au luat trupul neînsuflețit, au făcut fotografii, au strâns probe. Au început să întrebe vecinii dacă cineva văzuse cine lăsase copilul acolo. Dar, ca de obicei, nimeni nu știa nimic. În astfel de comunități, frica și tăcerea merg mână în mână. Unii oameni nu vor să se implice, alții preferă să privească în altă parte. Iar adevărul rămâne ascuns. Investigația a dus rapid la concluzia că bebelușul fusese abandonat în zorii zilei. Nu fusese lăsat lângă un templu, unde poate cineva l-ar fi găsit. Nu fusese dus la un spital sau la un centru de plasament. Fusese abandonat lângă o grămadă de gunoaie, la marginea drumului, un loc unde soarta era pecetluită din primul minut. În zilele următoare, India a fost cuprinsă de indignare. Pe Facebook, Twitter și WhatsApp, oamenii comentau necontenit. Cine este mama copilului? De ce l-a abandonat? De ce autoritățile nu iau măsuri împotriva abandonului? Și mai ales, de ce câinii comunitari rătăcesc liber pe străzi? Pentru unii, câinii erau vinovați. Pentru alții, mama. Pentru alții, întregul sistem. Dar dincolo de furie, realitatea era aceeași. Un copil murise, iar răspunsurile întârziau să apară. Descoperirea acestui caz nu a fost doar o întâmplare locală. A fost o oglindă pusă în fața unei națiuni întregi. O oglindă care arăta nu doar imaginea unui copil pierdut, ci și reflexia unei societăți care nu reușise să-l protejeze. Aceasta este povestea dimineții în care Hindwara s-a trezit cu un strigăt de groază și a descoperit pe asfaltul fierbinte nu doar un trup mic, ci și propria indiferență colectivă. Cine era mama? După șocul descoperirii, întrebarea care plutea peste întreg orașul era simplă, dar apăsătoare. Cine fusese mama copilului? Polițiștii din Hindwara au pornit ancheta din poartă în poartă. Au întrebat vecinii, au verificat spitalele, au mers la moașele locale, dar nimeni nu știa nimic. Nimeni nu văzuse nimic. Nimeni nu voia să vorbească. Și totuși, semnele existau. Medicii au confirmat că bebelușul fusese născut în urmă cu doar câteva ore. Nu era un copil abandonat mai de mult. Nu era un orfan lăsat în grijă altora. Era un nou născut. Ceea ce însemna că, undeva, în același cartier, exista o femeie care trecuse prin naștere în acea noapte. O femeie care sângera. O femeie care purta în tăcere greutatea unui secret mortal. În comunitățile sărace din India, astfel de cazuri nu sunt rare. Nașteri ascunse, femei care nu au acces la spital, tinere necăsătorite, pentru care o sarcină aduce rușine și stigmat, mame care trăiesc sub presiunea soțului, a familiei, a tradiției. Pentru ele, un copil nedorit nu este o binecuvântare, ci o condamnare. O condamnare la izolare, la bătăi, la excludere din familie, la o viață și mai grea decât cea pe care o duceau deja. De aceea, unele aleg să facă pasul de neconceput, își ascund sarcina, își ascund travaliul și, în cele din urmă, își abandonează copilul, nu din ură, nu din cruzime, ci din disperare. În spatele acestui caz, anchetatorii erau convinși că exista o astfel de poveste, o mamă care a născut în întuneric, o mamă care a plâns în liniște și o mamă care, în cele din urmă, și-a pus copilul în brațele morții, lăsându-l pe asfalt. Presa locală a început să facă speculații. Unii spuneau că era o tânără necăsătorită, speriată de rușinea comunității.
Alții credeau că era o mamă căsătorită, dar abuzată de familie. Unii chiar au sugerat că bebelușul ar fi fost rezultatul unei relații interzise, iar copilul era dovada rușinii. Dar oricare ar fi fost adevărul, un lucru era clar. Decizia de a abandona copilul nu fusese luată în grabă. Fusese o alegere disperată. O alegere făcută între rușinea publică și vinovăția eternă. Iar mama, oricine ar fi fost ea, avea să rămână o umbră, ascunsă în spatele tăcerii cartierului. Poliția a verificat spitalele din zonă, dar femeia nu fusese internată nicăieri. Nu existau documente, nu existau înregistrări. Totul indică faptul că nașterea avusese loc acasă, în secret. Un secret păstrat cu prețul vieții unui copil. Întrebarea devenea și mai grea. Dacă mama nu a fost găsită atunci, mai putea fi găsită vreodată? Sau comunitatea avea să o protejeze, preferând să ascundă rușinea decât să caute dreptatea? Unii localnici au vorbit, sub protecția anonimatului. Au spus că, în acea noapte, se auziseră plânsete de copil. Alții au spus că știau de o fată tânără care ascunsese o sarcină. Dar când poliția a întrebat direct, toți au negat. Tăcerea era totală. O tăcere care proteja, dar care și ucidea în același timp. Astfel, mama copilului din Hindwara a rămas o enigmă, o fantomă între zidurile cartierului, poate o adolescentă cu ochii înlăcrimați, poate o femeie abuzată, fără putere să spună nu, poate cineva pe care vecinii o știu, dar nu vor să o arate. Adevărul este că, în India, asemenea mame există cu miile, mame care nu-și pot proteja copiii, mame care aleg abandonul, mame care rămân anonime pentru că societatea nu le lasă altă cale. În spatele fiecărui copil pierdut există o astfel de mamă, o poveste nespusă, o poveste acoperită de rușine și tăcere. Iar cazul de la Hindwara nu a făcut decât să scoată la lumină încă o astfel de poveste. Una care, poate, nu va fi dezvăluită niciodată pe deplin. Furia publicului și reacția autorităților. Pe măsură ce vestea s-a răspândit, Hindwara a fost cuprins de furie. Povestea copilului, atacat de câini, a stârnit un val de revoltă. Nu era doar un caz tragic, ci o rană adâncă ce atingea conștiința fiecărui locuitor. Cum fusese posibil ca un nou născut să fie abandonat în plină stradă? Cum fusese posibil ca nimeni să nu audă, să nu vadă, să nu intervină și, mai ales, unde era mama? Localnicii au început să se strângă în fața secției de poliție. Unii cereau găsirea mamei. Alții strigau împotriva nepăsării autorităților. Pentru mulți, acest caz nu era doar despre o crimă, ci despre siguranța întregii comunități. Câinii vagabonzi erau peste tot în India. Atacau trecători, copii, femei. Acum, un bebeluș fusese ucis. Era, pentru oameni, dovada finală că situația scăpase de sub control. Presa locală a preluat imediat povestea. Ziarele titrau cu litere mari. Tragedie la Hindwara, nou născut devorat de câini. Canalele TV difuzau imagini cu locul crimei, interviuri cu vecinii, declarații ale polițiștilor. Știrile circulau rapid, nu doar în statul Madhya Pradesh, ci în întreaga Indie. Fiecare detaliu era discutat, fiecare imagine reluată. Societatea indiană era șocată, dar și furioasă. În ochii publicului, tragedia nu era doar rezultatul unei mame disperate, era dovada eșecului autorităților, care nu protejaseră cei mai vulnerabili membri ai societății. Poliția din Hindwara a organizat o conferință de presă, au promis o anchetă rapidă, au promis că mama va fi găsită, au promis că vinovații, dacă existau, vor fi pedepsiți. Dar în spatele acestor declarații, situația era mult mai complicată. Nu existau martori direcți, nu existau înregistrări video și comunitatea păstra tăcerea. Pentru polițiști, cazul devenise aproape imposibil și totuși, presiunea publicului îi obliga să continue. În zilele care au urmat, furia publicului s-a transformat în mișcare civică. Oamenii aprindeau lumânări în memoria copilului. Unii vorbeau despre el ca despre un înger trimis să arate lumii cât de crudă devenise societatea. Alții cereau pedepse exemplare, chiar dacă mama nu putea fi găsită. Într-o țară unde milioane de copii trăiesc în sărăcie, acest caz devenise un simbol al abandonului, un simbol al nepăsării și, mai ales, un simbol al neputinței statului de a-i proteja pe cei mai fragili. Problema câinilor vagabonzi a revenit în centrul atenției. Jurnaliștii prezentau date alarmante, mii de oameni mușcați anual, sute de copii atacați.
decese din cauza rabiei. Acum, tragedia de la Chindwara era dovada că statul trebuia să acționeze. Dar între protecția animalelor și siguranța oamenilor, autoritățile se aflau într-un echilibru fragil. India era deja cunoscută pentru numărul uriaș de câini fără stăpân, iar acest caz risca să declanșeze un val de violență împotriva lor. Societatea s-a divizat. Unii strigau, e vina câinilor. Alții replicau, nu, vina e a mamei care a abandonat copilul. Și undeva, printre aceste voci, adevărul rămânea nespus. Tragedia era rezultatul unui lanț întreg de eșecuri. Eșecul familiei, eșecul comunității, eșecul autorităților și, în cele din urmă, eșecul unei societăți care nu reușise să protejeze un suflet abia venit pe lume. Furia publicului a rămas. Autoritățile au promis, dar copilul nu mai putea fi salvat. Tot ce rămânea era amintirea unei tragedii. Și o întrebare ce încă plutea în aer. Ce ar fi fost dacă? Ce ar fi fost dacă mama ar fi primit ajutor? Ce ar fi fost dacă strada ar fi fost sigură? Ce ar fi fost dacă societatea ar fi avut grijă de cel mai mic dintre noi? Răspunsurile nu au venit niciodată. Dar indignarea avea să schimbe, cel puțin pentru o vreme, felul în care oamenii priveau realitatea din jurul lor. Ecouri naționale și internaționale. Pe măsură ce povestea copilului din Chindwara a devenit virală, ecourile nu s-au limitat doar la India. Jurnaliști din întreaga lume au preluat cazul, descriindu-l ca pe un simbol al vulnerabilității copiilor în societățile cu probleme sociale adânci. Titlurile erau dure. India șocată de moartea unui nou născut abandonat. Tragedie la Chindwara. Copil devorat de câini. Fiecare articol încerca să explice cum se poate întâmpla așa ceva într-o țară modernă, dar în același timp cu provocări sociale uriașe. ONG-urile pentru protecția copilului au emis comunicate de presă, cerând guvernului indian măsuri urgente. Experți internaționali au analizat cauzele abandonului infantil și au subliniat nevoia unor programe de sprijin pentru mame tinere și vulnerabile. Ei au explicat că acest caz nu este singular. În India, anual, mii de copii sunt abandonați, iar numărul real, estimat de experți, este mult mai mare. Între timp, organizațiile internaționale pentru drepturile copilului au folosit cazul ca exemplu în rapoartele lor. Când sistemul social eșuează, copilul plătește prețul suprem. Pe rețelele sociale, mesajele s-au multiplicat. Internațional, oamenii au fost șocați. Comentarii de susținere pentru familie, indignare față de nepăsarea autorităților și discuții despre responsabilitatea comunității. În India, postările au fost mai directe. Critici la adresa guvernului, chemări la adoptarea unor legi mai stricte, dezbateri despre câinii comunitari și protecția copiilor. Hashtag-uri precum Ask a Chindwara Child și Ask a Protect Our Children au devenit virale. ONG-urile au început să organizeze întâlniri cu autoritățile locale și statale. Au cerut implementarea unor programe sociale pentru mame tinere, centre de plasament, campanii de informare pentru prevenirea abandonului. Cazul din Chindwara a devenit astfel un catalizator pentru schimbare, chiar dacă nimeni nu putea aduce înapoi copilul pierdut. Media internațională a oferit context. India se confruntă cu un dezechilibru între urbanizare rapidă și infrastructură socială insuficientă. Mii de copii rămân nesupravegheați, iar comunitățile, adesea sărace, nu pot oferi protecție adecvată. Astfel de cazuri trag semnale de alarmă, atrăgând atenția asupra lacunelor sistemului. Cazul din Chindwara a inspirat și acțiuni pozitive. Voluntari și organizații locale au început să intervină mai rapid în cazurile de abandon. Campanii de informare au fost lansate în școli și comunități. În unele sate, femeile tinere au început să fie sprijinite, astfel încât să nu mai fie nevoite să-și abandoneze copiii. Ecoul global a adus presiune asupra autorităților, dar a adus și speranță. Speranța că, în viitor, alte tragedii ar putea fi prevenite. Speranța că vocea copilului din Chindwara nu a fost în van. Astfel, povestea unui copil pierdut a devenit o lecție internațională. A arătat lumii cât de fragilă este viața unui copil abandonat, dar a demonstrat și puterea mobilizării sociale, cum indignarea și atenția globală pot genera schimbări, chiar și într-o societate complexă și tradițională. Acesta este impactul ecourilor naționale și internaționale. Un copil pierdut a vorbit mai tare decât orice discurs oficial și, poate, a sădit semințele schimbării. Câinii comunitari și problema lor în India,
câinii comunitari fac parte din peisajul urban și rural al Indiei de sute de ani. Ei nu aparțin nimănui, dar toți îi văd. Sunt parte din viața de zi cu zi, parte din ecosistemul străzii. În orașele mari, câinii vagabonzi sunt considerați un fenomen normal. Numărul lor a crescut alarmant în ultimele decenii, odată cu urbanizarea rapidă și lipsa programelor eficiente de sterilizare. În unele orașe există mii de câini pe kilometru pătrat. Pentru mulți localnici, câinii sunt prieteni, chiar protecție în anumite cartiere. Dar pentru copii, vârstnici sau persoane vulnerabile, prezența lor poate fi periculoasă. Și cazul din Hindwara a demonstrat acest risc tragic. Organizațiile pentru protecția animalelor avertizează că e nevoie de soluții echilibrate. Sterilizarea și vaccinarea câinilor sunt esențiale pentru prevenirea agresiunilor și a bolilor, precum rabia. Dar aceste programe necesită resurse, timp și implicarea comunității. Cazul copilului devorat a scos la iveală conflictul între protecția animalelor și siguranța umană. În India, legislația protejează câinii comunitari, dar această protecție nu trebuie să vină în detrimentul vieților inocente. Pentru mulți experți, soluția nu este eliminarea câinilor, ci coexistența responsabilă. Educația, supravegherea copiilor și implicarea autorităților locale pot preveni tragedii similare. În Hindwara, autoritățile locale au început să planifice campanii de sterilizare și monitorizare. ONG-uri au colaborat pentru a reduce numărul câinilor agresivi și pentru a crea campanii de conștientizare. Copiii din comunitate au fost învățați să evite anumite zone și să nu interacționeze cu animalele necunoscute. Este un proces lent, dar necesar, pentru că tragedia unui copil poate fi prevenită doar prin măsuri concrete, nu doar prin indignare. Câinii comunitari nu sunt răufăcători în sine. Ei urmează instinctele lor, luptă pentru supraviețuire și caută hrană în mediul construit de oameni, dar interacțiunea lor cu lumea umană, mai ales cu cei vulnerabili, poate fi fatală dacă nu există reguli și protecție. Cazul din Hindwara ne amintește că societatea trebuie să găsească echilibrul între protecția animalelor și protecția copiilor. Fără acest echilibru, tragediile se pot repeta. Soluții și speranță. Tragedia copilului din Hindwara a fost o rană adâncă pentru întreaga comunitate, dar din fiecare rană poate răsări speranța. Autoritățile, ONG-urile și comunitatea locală au început să identifice soluții pentru a preveni alte astfel de tragedii. Centre de plasament și adăposturi pentru copii vulnerabili au fost modernizate și extinse. Mame tinere primesc acum consiliere, sprijin financiar și asistență medicală. Aceste măsuri sunt esențiale, pentru că o femeie care primește sprijin are mai multe șanse să-și crească copilul decât să-l abandoneze. Campanii de informare au fost lansate în școli și comunități. Femeile sunt încurajate să vorbească despre sarcină și dificultățile pe care le întâmpină. Tinerii primesc educație despre responsabilitatea față de viață și cum să ceară ajutor. Astfel, stigmatul social începe să fie diminuat, pas cu pas. În ceea ce privește problema câinilor comunitari, programele de sterilizare și vaccinare au fost intensificate. Voluntari și autorități colaborează pentru a crea zone sigure pentru copii și pentru oameni vulnerabili. Educația despre interacțiunea cu animalele a fost introdusă în școli. Aceste măsuri previn nu doar atacurile, ci și bolile transmise de animale, precum rabia. Soluțiile nu sunt doar administrative sau medicale. Ele sunt sociale și culturale. Schimbarea începe din comunitate, din familie și din fiecare individ care acceptă responsabilitatea față de cei mai vulnerabili. Fiecare copil salvat, fiecare mamă sprijinită, fiecare comunitate care se implică este un pas înainte. Poveștile copiilor salvați și mamei care a primit sprijin arată că tragediile pot fi prevenite. Cazul din Hindwara, deși cutremurător, a devenit un catalizator pentru schimbare. Din întuneric poate răsări lumină, din tragedie poate apărea speranță. Și deși un copil a pierit, memoria lui nu va fi în van. Ea servește drept lecție. Societatea trebuie să protejeze viața, indiferent de circumstanțe. Aceasta este speranța, aceasta este soluția, aceasta este povestea unui copil pierdut, care a schimbat modul în care o comunitate privește viața și responsabilitatea. Concluzie și mesaj final. Povestea copilului din Hindwara este una dintre cele mai cutremurătoare tragedii recente. Dar, dincolo de șoc, există lecții pe care întreaga societate trebuie să le învețe. Abandonul, indiferența și lipsa protecției pentru cei mai vulnerabili nu sunt doar probleme individuale.
Ele reflectă un întreg sistem social care poate eșua dacă nu există grijă, empatie și implicare. Dar acest caz ne arată și că schimbarea este posibilă. Prin sprijin, consiliere și programe sociale, tragediile pot fi prevenite. Prin educație și responsabilitate, comunitățile pot proteja copiii. Prin colaborarea între autorități, ONG-uri și cetățeni, se pot construi punți între indiferență și grijă. Cazul din Chhindwara nu trebuie uitat. El trebuie să rămână ca un semnal de alarmă, o chemare la acțiune și o promisiune. Nimeni nu ar trebui să fie abandonat. Nimeni nu ar trebui să moară din cauza lipsei grijii altora. Fiecare copil are dreptul la viață. Fiecare mamă are dreptul la sprijin. Fiecare comunitate are datoria de a proteja ceea ce este mai fragil și mai inocent. Din tragedie poate răsări speranță. Din pierdere poate apărea responsabilitate. Și din fiecare voce indignată, din fiecare acțiune de ajutor, lumea poate deveni mai sigură pentru cei care nu se pot apăra singuri. Aceasta este moștenirea copilului din Chhindwara. O lecție dură, dar esențială. O amintire care ne obligă să privim realitatea cu ochii larg deschiși și inimile pregătite să acționeze. Dacă ți-a plăcut documentarul și vrei să susții astfel de povești, abonează-te și distribuie mai departe.